Se pare că colegii mei v-au găsit deja în sistem. E prima dată la noi. Se pare că ați ținut cam mult intermittent fasting în ultima perioadă. O să facem ceva chiropractică frumoasă. Tu ce părere ai? Am înțeles. Tensiune destul de multă în zona cervicală. Vedem și o ușoară scolioză. Temporomandibular e destul de blocat. Ia să vedem. Oba, se pare că l-am repoziționat imediat. Îl punem repede în condil. E ca nou. Spăr la treabă.